Verben, numărul 1 în tratamentul T1. UPL, lider global în biosoluții, vă recomandă Aminoplant. Bună seara, doamnelor și domnilor, vă spune Ovidiu Ghinea la o nouă întâlnire aici la Agro TV, la Agricultura, la Raport, într-o seară pe care publicul nostru cu siguranță o ține minte, seara de marți, în care vorbim, discutăm, întrebăm, aflăm ce putem face pentru a primi finanțare, care sunt condițiile de eligibilitate, ce trebuie să faceți pentru a îndeplini anumite condiții, pentru a vă încadra la anumite măsuri și submăsuri. Ei bine, o să încercăm și de data aceasta să găsim răspunsuri pentru cât mai mulți dintre cei de acasă, pentru telespectatorii noștri, și asta nu putem face decât cu ajutorul consultanților. Dați-mi voie să îi salut și vreau să le și mulțumesc celor doi domni. Este vorba de Marian Dumitrache, bună seara! Bună seara! Mulțumesc pentru prezență! Și Cristian Găină, bună seara! Mulțumesc pentru prezență! Bună seara! Domnilor, haideți să încercăm să prefațăm etapa asta care va urma. În momentul de față putem spune că avem un calendar, da? Iar pe lângă acest calendar avem și niște sume. E adevărat sau exact. Nu e adevărat? Așa, o să rog pe domnul Dumitrache să ne aducă cât mai multe date, cât mai multe informații, pe măsură ce telefoanele vor începe să sune, 031-405-2800, mă refer la un singur telefon, că nu avem 10 telefoane, o singură linie, da? E cea despre care v-am spus un pic mai devreme, dar e cu tarif normal, trebuie să țineți cont că nu se percep costuri suplimentare. O să dăm întâietate publicului nostru, pe măsură ce timpul se scurge și înaintăm, intervine și domnul Găină să vină și să aducă completări, să vină cu lucruri care probabil au fost omise sau urma să le spună domnul Dumitrache. Începem cu domnia sa fiind și prezent aici în platoul agriculturii la Raport și, așa cum știți, continuăm discuția în funcție de interacțiunea cu publicul nostru și, dacă tot vorbim de modul ăsta de a interacționa, vă mai spun că și pagina de Facebook a emisiunii vă așteaptă cu întrebări, dar și pagina de Facebook a postului nostru Agro TV. Domnul Dumitrache, vă rog. Spre deosebire de ultima mea prezență la dumneavoastră în emisiune, acum avem un calendar clar cu liniile de finanțare care urmează să fie deschise. Ne așteptăm ca în luna iunie să fie deja posibilă depunerea proiectelor pentru câteva dintre programele noi de finanțare destinate agriculturii și spațiului rural. Și depunerea proiectelor va continua apoi, este planificată până la sfârșitul anului, până în luna noiembrie. Chiar dacă pe de o parte, cei sceptici se așteaptă la o ușoară decalare a termenelor. Este clar că intrăm în ultima sută de metri, în linie dreaptă, pentru noile finanțări pentru agricultură. Vom începe cu investițiile în sisteme de irigații, atât pentru înființare cât și pentru modernizare. În luna iunie sunt planificate ambele sesiuni de depunere. Se continuă apoi cu depunerea proiectelor pentru instalarea tinerilor fermieri și, ușor, ușor, toate liniile importante vor fi lansate. Bun, domnul Găină. Da, mulțumesc. Există un calendar estimativ. Este lansat de Ministerul Agriculturii în condițiile în care el s-a și constituit comitet de monitorizare. O să vedem acest calendar estimativ cât de mult va avea modificări, dacă vor fi. Este o lansare la, să zic așa, la foarte multe măsuri dintr-o dată. Vedeți că pe un interval destul de scurt de timp avem, nici nu le-am numărat, dar cred că sunt vreo aproape 15 măsuri
Eu sunt foarte curios cum se vor derula etapele de pregătire a acestor măsuri, cât va fi capacitatea administrativă ca să putem răspunde la aceste măsuri. Cu privire la alocările pe care le vedem la măsuri, nu a fost nicio discuție foarte clară de ce sunt aceste sume. Programul Agricol Comun, PAC-ul și PNS-ul are la bază o strategie. Strategiile pe care noi trebuie să funcționăm sunt în baza reglementărilor europene pe care noi ca stat membru le-am validat și le-am luat ca procentual. Una din ele este siguranța și securitatea alimentară. Asta a însemnat domnul Ghinea și fermierii o știu foarte bine, că este foarte important ca noi ca stat membru să știm ce punem românului pe masă. Și ce punem românului pe masă, să vedem cât mai mult să eliminăm sau să diminuăm dependența de import, unde nu avem capacitatea de a verifica întotdeauna produsele și vedeți foarte bine că în fiecare zi apar diferite episoade în care acest lucru se vede că este o carență majoră. Și acolo unde ai o problemă de balanță deficitară, în afară de măsurile de stat, trebuie să sprijini sectorul care să-ți creeze o piață locală. De aceea ai lanț scurt, de aceea ai aceste instrumente. Eu nu am văzut nicio analiză până la ora asta că alocările de care discutăm acum sunt în baza acestor nevoi. Dar probabil că în CM, în GL, vom vedea aceste lucruri, dacă tot au fost puse acolo, probabil că au și un raționament. Mergem mai departe. Aceste măsuri lansate, aceste domenii de intervenție numără 38, sunt doar o parte din măsurile care PNS-ul le are în vedere. După cum vedeți, nu avem lideri, nu avem dezvoltare agricolă, nu avem transfer de cunoștințe, nu avem cooperare. Nu avem multe măsuri care înseamnă integrarea în sistemul economic a fermei, ceea ce înseamnă regulamentul la Bruxelles. Dacă ne uităm acum cum se constituie conceptul de cadru de performanță, nu ne regăsim în el. La noi este cadru de disconcordanță. Avem foarte multe măsuri care pe cadrul nostru de evaluare și colegul care este consultant o să vadă acest lucru, o să avem la nivel de fermier mari probleme de a delimita un proiect față de altul, de a nu avea interdependență unul cu altul, pentru că întotdeauna ne-a plecat de la un concept de proiect independent în cadrul fermei, iar accesul la fonduri va trebui să fie un ingredient comun. Deci va fi o mare provocare cum vor arăta aceste ghiduri, indiferent de câtă conformitate și eligibilitate putem discuta la nivel de documente, este foarte important la nivel de fundamentare a investiției cum vom defalca mai multe proiecte a unui beneficiar, pentru că niciun proiect în sine nu acoperă o nevoie. Acoperă categorii, parțial, anumite etape din dezvoltarea lui. De aceea sunt foarte, foarte curios cum vor arăta aceste ghiduri, pentru că criteriile care vor sta la baza a ceea ce noi propunem și recomandăm trebuie să aibă o acțiune integrată, domnul Ghinea. Măsurile de schimbări climatice nu mai pot fi distincte doar la nivel de câte utilaje de irigație ai, câte utilaje de achiziție de lucrări de teren, câte hale, cât depozit. Măsurile integrate înseamnă o atașare a unui sentiment educativ, cultural, responsabil, inovativ. Nu doar o achiziție simplă de niște bază date și foi acolo învârtite că trei oferte, ci înseamnă un întreg mecanism de educare a fermierului, în așa fel încât el să fie o fermă model verde, să aibă gaze și așa mai departe, pentru că modul în care el pe pilonul 2, ce discutăm noi astăzi, le va accesa, înseamnă pachetele și accesul la pilonul 1, la pachetele complementare sau compensatorii de pe APA. Este o interdependență în aceste măsuri pe care nimeni nu o simte, nici noi nu o simțim foarte mult, pentru că este un mix de lucruri și de aceea ceea ce promovăm acum la nivelul ăsta de către fermieri este ca ei să-și aducă în cele mai bune condiții documente existente. Îmi cer scuze, domnul Găină, că vă întrerup. Așa cum vă spuneam, prioritate au telespectatorii noștri care sună și care sunt la telefon. Îi spun și o bună seara domnului Ispas. Bună seara! Bună seara! De unde ne sunați? Din Alba? Din Alba. Aș avea o rugăminte, o întrebare pentru dumneavoastră. Vă rog. Am încercat să primesc informații din zonă și nu m-au lămurit domnii din zonă. Am transferat exploatația
cu 7 hectare de teren și o vas cu lapte la băiat. În urmă cu un an de zile și-ar dori să-și facă un proiect pe instalarea tânului fermier. Între timp am mai luat o exploatație și în arendă și de 15 hectare de teren, o vaș cu lapte și două juninci. Întrebarea care îi? Consultanții îmi ziceau că dacă vaca, unele dintre animale, au fost trecute într-un proiect de 141, de, cum îi spuneam, 2013-2018 l-am avut pe numele meu și mai am încă două bucăți din efectiv și consultantul îmi zicea că nu pot să mai introduc, băiatul nu poate face proiect dacă are animalele respective în fermă. Bun. Nu știu m-am făcut înțeles sau nu. E, vedem acum cât v-ați făcut. Ia ziceți. Am înțeles. Da, greu de spus în momentul acesta pentru că nu avem ghidul solicitantului și criteriile noi pentru finanțările care vor fi lansate acum nu sunt cunoscute. Dar se pare că fiul dânsului a urmat pașii corecți, a preluat o exploatație a tatălui, după care a preluat alte două exploatații pentru obținerea punctajului suplimentar. Ceea ce trebuie să facă este să se asigure că a preluat integral exploatațiile respective, că a format... Da. Exact. Că va forma o exploatație proprie care va fi înregistrată la APIA. Da. De asemenea, este important să existe o formă juridică, PFA sau SRL. Da. După care, în săptămânile următoare, așteptăm ghidul solicitantului și vom vedea care sunt condițiile finale pe care trebuie să le respectați. Depunerea rugămintea asta ar fi că ar trebui să vând animalele din fermă, două bucăți din ele, ca să nu îl afecteze pe băiat. Așa cum spuneți, în momentul acesta fiul dumneavoastră îndeplinește condițiile și cu și fără cele două vaci de lapte pe care vă gândiți. Nu, dar zicea un consultant, mă încerc scuze că mă întind la discuții, n-aș vrea să vă rețin prea mult, dar îmi zicea un consultant din zonă că în momentul când ar apărea și vacele alea două în proiectul băiatului, pierde finanțarea. Că ori mai fost trecute în proiectul meu din 2013-2018, 141. Am înțeles. Da, așa este, aveți dreptate. Nu se poate finanța un proiect sau nu se poate prelua la finanțare un proiect care a fost finanțat. Deci un activ, odată la finanțare pe măsura de subsistență, nu este eligibil pe măsura 6.1. Atenție! Băiatul dumneavoastră poate să preia acele exploatații și să facă un proiect de modernizare de exploatație agricolă pe DR-urile de ferme agricole. Pentru că nu se poate să aibă și un... grant social, că substanța asta însemna, și un grant, o primă de instalare. Amândouă sunt granturi și nu poate să aibă decât un grant și după aia un proiect de finanțare. Băiatul atât ar dori o instalare a tânului fermier. Numai eu vreau să știu dacă e nevoie să vândă vacele alea două sau nu. Atâta timp cât ele au fost prinse ca indicatori în cadrul proiectului de 141 care a semnat subsistență, nu pot fi refinanțate prin transfer pe un alt proiect. Deci trebuie să le scoată. Mulțumesc! Mulțumesc! Exact. O seară bună! Vă apreciez ce faceți pentru noi! Mulțumim și noi pentru aprecieri și... Mulțumim de suflet și vă urăm multă sănătate! Sănătate și dumneavoastră și să dea Dumnezeu să reușiți în ceea ce vă propuneți. Bun, luăm 10 secunde de publicitate și după ne reîntoarcem. Hibrizii de pepeni din gama Seminis asigură o producție de calitate legumicultorilor care își doresc să facă performanță. Pentru mai multe informații, accesați site-ul universalsem.ro. Am revenit în direct. Aș vrea să revenim cu discuția și la ceea ce abordase mai devreme ca și subiect, și anume perioada asta care bate la ușă vis-a-vis de programele ce vor primi finanțare. Așteptăm ghidurile, da? Așteptăm ghidurile și ele vor fi publicate mai întâi pentru dezbatere, iar această perioadă de regulă este de 30 de zile. Ceea ce înseamnă că
pare destul de greu ca acest calendar să fie respectat, cel puțin pentru luna iunie, pentru că dacă vor fi lansate acum sau în săptămânile următoare, luna aprilie va fi ocupată de dezbateri, luna mai ar trebui să fie pentru publicarea ghidului final, în așa fel încât să fie posibilă lansarea efectivă a primelor sesiuni în luna iunie. Așa că eu personal mă aștept ca acest calendar să sufere unele corecții și modificări, nu neapărat foarte ample, dar în acest moment iunie pare un pic prea optimist. De aceeași părere, domnul Găină? Chiar de o părere mai proastă. Poate colegul a vrut să fie un pic mai pozitiv. Eu am experiența 10 ani de comitet de monitorizare și de grupuri de lucru. Când dai drumul la 15 ghiduri, trebuie să ai foarte mare atenție la modul de simplificarea procedurilor. Pentru că să știți că nu ghidurile ne omoară, ci metodologia de implementare. Pentru că până la ghid, activitatea administrativă este doar una de coordonare și de evaluare a unor mecanisme. Dacă ghidul respectiv necesită o încărcătură birocratică extraordinară tot din punctul de vedere a fermierului, vom lansa degeaba atâtea măsuri, pentru că dincolo de ghiduri, fermierii și solicitații trebuie să meargă la alte N autorități, care pe perioada averii știți foarte bine ce capacitate de administrativă au, că sunt nici jumătate la lucru, toți sunt ori în concediu, ori la studii pe la mama aia, care se studiază la greu în zona respectivă când trebuie să-și facă treaba. Digitalizarea nu este pusă la punct nou, ni se cer mai departe documente în format electric la fiecare documentație, ca atare poți să lansezi și în mai, că nu te doare mâna să faci un anunț în mai, dacă documentația te solicită luni de zile, tot în octombrie ajunge primul fermier. Deci problema mea nu este de cine deschide ușa, ci cine are capacitatea administrativă de a aduna întreaga documentație și a-și funda acest proiect. Mai ales, să nu uităm un lucru, 15 mai bate la ușă pentru a-ți declara la APIA întregile suprafețe. Deci trebuie să avem în vedere ca până la începutul lui mai să avem foarte clare ce tipuri de documente și ce tipuri de ecocondiționalități și ce declarații fac fermierii pe respectivele terenuri, să nu intre într-o zonă de conflict declarație APIE proiect. Dacă nu vom pune pe masă drafturile până în mai, vom avea foarte mulți care vor cădea această capcană de a declara în pilonul 1 diferit de pilonul 2. Bun, haideți să vedem dacă avem și ceva întrebări venite de la telespectatori. Sunt oameni care deja ne-au și scris. O să iau mesajele celor de acasă și încep cu doamna Maria Lumița Gherghel. Aș vrea să știu dacă mă încadrez la tânărul fermier. Am 20 de ani și cursul făcut. Până acum nu am avut niciun proiect și sunt în zonă montană. Dacă iau exploatația de la tata, care are 14 hectare la Apia, dintre care 2 hectare rabel, restul funețe și pășune, plus 9 vaci de lapte și 4 juninci, 15 oi și 2 porci. Ce îi răspundeți tinerei Maria Lumița Gherghel? Pare că îndeplinește condițiile conform suprafețelor de teren și a numărului de animale. Nu ne-a spus dacă, sau se pare că nu a făcut deja demersurile, așa că ar trebui să le facă în perioada următoare. Are vârsta potrivită, are suprafețele de teren și numărul de animale corespunzător, depășește 12.000 de ESO-uri pentru a se califica pentru instalarea tinerilor fermieri. Pașii următori ar fi să înregistreze o formă juridică, să declare animalele, terenurile la APIA și apoi să urmărească ghidul solicitantului. Bun. Remus dis, mă rog, nu pot să reproduc ce scrie de ministru Daia, care a pus mare efortul pentru justiția să fie pus în lanțuri. În fine, asta nu are legătură cu ce discutăm noi. Haiaș Sami, felicitări pentru tot ceea ce faceți pentru fermieri. Petrică Steponescu, de asemenea, vă salută. Bun, haideți să mai continuăm discuția asta, că eu zic că e interesantă vis-a-vis de perioada asta imediat următoare. E o perioadă tare
complicată și dacă nu vom reuși să o descifrăm la timp, să reușim să ne punem lucrurile într-o ordine, să știm ce avem de făcut, cu ce trebuie să începem și bineînțeles că trebuie să continuăm tot planul ăsta, tot programul ăsta pe care ni-l propunem ca și țară, ne va fi tare greu să reușim. Cu atât mai greu le va fi celor care nu vor avea parte nici de consultanță, nici de documentația necesară. E bine ca mulți dintre cei care au timp sau își fac timp să ne și urmărească, nu de alta, dar căutăm așa să clarificăm mare parte din problemele astea pe care le avem. Înțeleg că avem un telespectator. Bun, îi spun și eu bună seara. Bună seara. Cum vă numiți, de unde ne sunați? Mă numesc Ardelean Crina, sunt din județul Sălaj. Da? Aș dori să întreb, am fost la o consultant și m-am lovit de faptul că nu am bacaloriatul. Așa. Și aș dori să întreb dacă pot să fac instalarea tânărului fermier fără bacaloriat. Da, este posibil, însă vă veți lovi de o problemă legată de existența studiilor în domeniu. Probabil că atunci când o să fie publicat ghidul și vom vedea condițiile de punctaj, criteriile de selecție, vor fi criterii alocate în mod exclusiv pentru studii în domeniul în care are loc proiectul, prin urmare în studii agricole. Acesta pare să fie singurul impediment. Dincolo de vârsta sub 40 de ani pentru a putea... Da, am 36 de ani. În regulă. Și am terminat liceul agricol, tehnician în agricultură. Probabil 10 clase sau 12 clase fără bacalaureat. 13. Bun, am înțeles. În cadrul măsurii, probabil, punctajul maxim va fi acordat pentru studii superioare în domeniul agricol. Veți primi un punctaj mai mic de atât. Prin urmare, în funcție de concurență, veți avea șansa a doua, să spunem așa. Dar și aș mai dori să mai întreb dacă pot să preiau o exploatație ce a avut cumnata în PFA. Deci pot să preiau o exploatație. Exploatația cumnatei. Da. A obținut ceva fonduri pe exploatația respectivă? Da, a fost tânărul fermier. În 2016. Nu, în cazul acesta nu este posibil să obțineți finanțare pe exploatația respectivă. Cum spunea și domnul Găină puțin mai devreme, această finanțare este acordată o singură dată pentru activele respective. Prin urmare, puteți prelua alte exploatații, dacă este posibil, și chiar este un lucru pe care vă recomand să-l faceți pentru punctaj suplimentar. Am înțeles. Bine, mulțumim pentru telefon. Mulțumesc. Seară bună, numai bine, sănătate. Luăm și noi publicitate câteva minute, revenim după o scurtă pauză de publicitate.